Bună tuturor! Sunt Andreea, iar în acest episod vom vorbi despre un oraș foarte drag sufletului meu, Córdoba. Situat în sudul Spaniei, în Andalusia, Córdoba este un oraș cu o moștenire culturală și monumentală enormă, fiind orașul cu cele mai multe situri de patrimoniu UNESCO din Spania. Este al treilea oraș ca mărime din Andalusia, după Sevilla și Malaga, și al 12-lea la nivel național. De asemenea, Córdoba este orașul în care s-a născut Seneca și orașul de unde provine trupa Las Ketchup, care cântă melodia SRH. Printre cele mai importante atracții turistice din Córdoba se numără Los Patios. Începând cu 1921, aici are loc anual, în luna mai, festivalul Los Patios, recunoscut ca patrimoniu cultural imaterial al umanității. Celelalte trei situri de patrimoniu UNESCO sunt centrul istoric al orașului, Moscheea Catedrală și orașul califat Medina Azahara. Un patio reprezintă un spațiu deschis dintr-o locuință care permite ventilația și iluminarea naturală, adică o terasă sau o curte interioară. Cartierul San Basilio este foarte recunoscut pentru astfel de curți. Datorită climei calde și uscate din sudul Spaniei, romanii au adaptat construcțiile și au făcut în centrul acestora o curte care avea de obicei o fântână. Musulmanii au readaptat această schemă și au introdus o intrare prin clădire direct din stradă și au adăugat foarte multă vegetație în aceste curți. Moscheea Catedrală din Córdoba este una dintre cele mai importante atracții turistice din oraș, iar în 1984 a devenit monument de patrimoniu UNESCO. Locul pe care este construită pare să fi fost dintotdeauna dedicat venerării divinității. În timpul dominației vizigote, aici a existat Basilica San Vicente. Când populația musulmană a crescut, basilica a fost cumpărată pentru a fi distrusă și construită în locul ei o moschee. Moscheea este formată din două zone: curtea, care cuprinde mineratul, sub turnul renascentist, și camera de rugăciune. Interiorul moscheei este amenajat pe un concert de coloane bicolore și arcade care formează un mare efect cromatic. Între orele 8:30 și 9:30 dimineața, interiorul moscheei se poate vizita gratuit. Dar pentru a vedea toate aspectele necesare, puteți să consultați ghidul oficial al acesteia, pe care o să-l las în descriere. Vă recomand să vizitați și Torre Campanario, adică turnul cu clopot al moscheei. Intrarea costă 3 euro și accesul se face la fiecare 30 de minute.
Îngustă și întortocheată, Calleja de las Flores reprezintă una dintre cele mai frumoase străzi înguste din Cordoba și se află în centrul cartierului evreiesc. Balcoanele ferestrelor de pe această străduță sunt împodobite cu ghivece albastre cu flori, care fac din aceasta una dintre cele mai frumoase și tradiționale străzi înguste din Cordoba. De pe această stradă ne putem bucura de o priveliște încântătoare asupra turnului cu clopot al moscheei. Lângă primărie se află singurul templu roman despre care există dovezi arheologice. Alcázar de los Reyes Cristianos sau Alcazarul regilor creștini reprezintă o fortăreață sau un palat cu ziduri solide care conține o mare parte din istoria arhitecturală a orașului Cordoba. Clădirea care făcea parte din vechiul Palat Califat a fost devastată complet în timpul cuceririi regelui Ferdinand al III-lea, dar a fost restaurată începând cu domnia lui Alfonso al X-lea. De-a lungul timpului, clădirea a avut numeroase întrebuințări. A fost sediul Inchiziției și în prima jumătate a secolului al XIX-lea a fost închisoare. Fortăreața Alcazarului este dreptunghiulară, iar în fiecare din cele 4 colțuri conține un turn. Acestea sunt Torre de los Leones, adică turnul leilor, Torre de la Paloma, adică turnul porumbelului, Torre de la Homenaje, adică turnul omagiului și Torre de la Inquisición, adică turnul Inchiziției. Torre de la Calahorra este o fortăreață de origine islamică. A fost construită pentru a permite accesul și protecția podului roman. Acest turn, împreună cu podul roman și cu poarta romană, au fost declarate monumente istorico-artistice. În prezent, Torre de la Calahorra găzduiește Muzeul Viu al Andalus. Podul roman, construit în secolul I înainte de Hristos, a suferit de-a lungul timpului foarte multe modificări. Are 16 arcade și traversează râul Guadalquivir. Inițial, poarta romană făcea parte din vechiile ziduri care înconjurau orașul și permitea accesul prin partea sudică a Cordobei. În Cordoba există numeroase piețe unde te poți relaxa. Printre cele mai frumoase se numără Plaza de la Tendias și Plaza de la Corredera, care a servit drept arenă în secolul al XVII-lea pentru luptele cu tauri. Se pare că istoria orașului Cordoba a fost legată de luptele cu tauri, de aceea există și un muzeu dedicat acestor lupte. În oraș există încă numeroase dovezi și semne ale acestor lupte, cum ar fi magazine specializate, taverne, dar și piața de la Corredera. Singura sinagogă din Andalusia, sau una dintre puținele conservate încă din toată Spania, se află în Cordoba. Celelalte două sunt în Toledo. În 1492, evreii au fost alungați din oraș, iar sinagoga a servit drept spital, schid sau școală de-a lungul timpului. Abia la sfârșitul secolului al XIX-lea a fost declarat monument național. Aș mânca o tonă de portocale. În ceea ce privește mâncarea din Cordoba, există numeroase preparate tradiționale și foarte gustoase.
Unul dintre cele mai populare este salmorejo, o supă cremă de roșii preparată cu pâine și ulei de măsline. Alte feluri de mâncare pe care le recomand sunt berenjenas con miel de caña, flamenquín, paella, tortilla de patata, pimientos fritos și multe altele. În afară de obiectivele prezentate în acest videoclip, există multe altele, cum ar fi Palacio de Viana, Medina Zahara, numeroase muzee sau faimoasele băi arabe. Dacă v-a plăcut videoclipul meu, vă invit să vă abonați și să lăsați like. Ne vedem data viitoare!